Salut, astăzi o să vă arăt cum să vă băgați skin pe The Launcher. Pentru început intrați pe Chrome, scrieți aici The Launcher, dați pe The Launcher Download Minecraft Launcher și aici nu o să vă arate că aveți cont, o să dați aici și o să vă arate să vă logați și este foarte simplu. Stați down apoi să văd dacă arată gen cum... Uitați, nu. Așa o să arate întâi launcher când vreți să vă conectați, dar dacă, na, gen, o să dați aici și o să dați aici și o să vreți să faceți cont, dacă nu aveți, dar gen acolo unde este, o să arate ceva, gen prima căsuță pe care o să vă arate atunci când vă faceți cont, vă scrie cum vreți să vă cheme pe Minecraft. Bun, deci hai să vă arăt cum vă băgați skin. Deci deschideți The Launcher, vă faceți cont, intrați aici. După, eu am skin, dați pe plus, adică faceți un tab nou și scrieți Nova Skin. Pentru capă trebuie premium, Nova Skin Minecraft Skin Editor, dați aici și aici vă puteți face un skin, cum vreți voi, dar eu nu vreau, așa că dau Gallery, dau Close și aici o să vă arăt foarte multe skinuri, hai să mă leg repede una, vi-l alegeți pe care îl vreți, eu o să-l vreau pe sunt mai multe, dar atâta mi se încarcă mie. Hai, unul rapid, așa... Nu știu, chiar nu știu, pentru că nu știu. Hai că probabil o să mi-l iau pe ăsta. După aia dați download. Aici vi se încarcă, îl băgați pe ăsta. După dați Astra Area, Upload Skin, Select File, dați la desktop și vă arată aici skin-ul. Dați Open. După puteți să ștergeți din ecran că gen dacă dau aici la download, tot o să-mi arate skin-ul, gen mi șterge de acolo, nu din asta. Bun, după ce l-ați descărcat, o să vă arate doar un layer din el. Bun, acum dus să închidem astea. Așa. Intrăm pe Minecraft, dar trebuie să-i dau refresh, gen trebuie să intru înapoi pe el. Și la The Launcher. The Launcher. Așteptăm. Uitați cât este ceasul când filmez. Dați Enter the Game. Așteptați. Bun, acum se încarcă Minecraft-ul. Așteptăm. Așteptăm mult, dar așteptăm, nu? O să intru pe hartă, să vedeți că merge și că nu mint. Filmează 3000. Bun. Acum dau. Asta nu e mapa mea, e mapa lui frate meu și are grămadă pot. Și uitați, am skin-uri. Deci merge 100%, nu este fake. Puteți să încercați și eu am fost de Alex, ne vedem data viitoare cu un alt clip. Deci, da. Pa, pa.